ne jucăm Roblox! Haideți să începem! Uitați, am crucea. Dar uitați aici, apăs aici și se ved toți monștri. Haideți să alegeți. Rush, Ambush, Screech, Ochiu, Sick, Figure, ăla. Alegeți. Eu o să aleg pe Sick, că asta îmi place, Sick. Și ne teleportăm. Uite, aici se teleportează. Și noi mergem aici.